importantă promisiune pentru dumneavoastră? Ce vă spuneți? Îmi spun să am grijă de mine, pentru că acum câțiva ani am cam uitat să am grijă de mine și știți cum e, suntem buni la teorie, dar la practică ne împiedică. Așa am pățit și eu, fix în acest scenariu am fost. Mâncam foarte prost, mâncam pe fugă, mă stresam foarte tare, dormeam puțin, culcat târziu, trezit foarte de dimineață. Am avut un program dezorganizat la primărie și m-am îmbolnăvit foarte grav. Am avut o problemă digestivă, am fost operată de dor laparoscopic, de 2 ori intervenții clasice, masive, dureroase, dar m-am însănătoșit, sunt recunoscătoare toată viața pentru cea de-a doua viața mea. Nu a fost vorba numai de neglijența noastră asupra propriului corp, Așa nu? este. Au Adică fost și alte lucruri. ați declarat că Au fost ați și fost la alte un pas de lucruri. moarte atunci. Am văzut dovada, dacă e adevărată, nu bănuiesc că nu vă jucați cu nu ne lucrurile jucăm astea, cu astfel nu? de lucruri și Și au fost atunci, martori. despre ce e vorba în politică? Am învins binele atunci. Am învins Am binele, învins nu? binele. Eu am supraviețuit, trăiesc, sunt alături de familia mea, de copii, pot să muncesc, pot să fiu utilă, dar în politică sunt și momente care nu ar trebui să fie, care nu au treabă cu demnitatea umană. A fost o intenție cu criminală. respect. Eu așa am considerat atunci, sper să nu fie un păcat. Dacă este un păcat, voi discuta cu duhovnicul meu, am mai discutat deja și știe Ce v-a spus duhovnicul? Apropo Să de iert. gestul exact. Gestul Mi-a ăsta spus că cu nu trebuie să intențierea. uit, Așa. dar să iert, pentru că iertarea ne vindecă pe noi, în primul rând, și să-l lași pe cel despre care știi sigur că ți-a făcut un rău sau ai bănuieli destul de consistente, să fie judecat atunci când va veni timpul de Dumnezeu. Cum spune românul, să-i meargă la nesfârșit cu răul înainte. Nu avem în istoria, nici îndepărtată, nici recentă, exemple de oameni care au făcut rău, mult rău, și direct și indirect, când puteau să facă bine sau să nu facă nimic și care să nu fi fost sancționați de viață într-un fel sau altul. Ce v-a salvat atunci? Că au fost câteva ocazii la limită. La limită pentru că, în primul rând, medicii nu știau ce diagnostic să-mi pună. Pentru că nu era un diagnostic, nu era un organ bolnav. Da. Era o stare. Credința în Dumnezeu. Cine s-a rugat atunci? Părintele duhovnic? Da, Părintele duhovnic, s-au făcut mai multe slujbe. Mai multe. Și le mulțumesc din suflet călugărilor de la Frăsinei, de la Mănăstirea Frăsinei. Femeile nu au acces în interior, dar am mers la biserica din sat, unde au acces și femeile și unde călugării aveau la acel moment voie să coboare. Acum am înțeles că de 1 an, 2 nu mai coboară, la slujba Sfântului Maslu. Am fost la biserica de lângă Frăsinei, nu acolo unde nu au acces femeile, la Atosul românesc. De asemenea, călugări de la Vatopedu, de la Muntele Sfânt, Muntele Atos, s-au rugat mult pentru mine să depășesc acel moment îngrozitor. Au fost slujbe succesive și mama, mătușa, surorile, soțul, foarte mult. Foarte mult. Această multă energie bună, albă, vindecătoare, mi-a reîntregit energia personală și m-a readus la viață. Și restartul emoțional, psihologic, cum s-a întâmplat? Oamenii spun de fiecare dată, după ce trec prin experiențe limite, că iubesc altfel viața. 100%. Că simt că trebuie să trăiască altfel. Mă bucur mai mult ca înainte. Nu spun că aș fi fost indiferentă, dar acum mă extaziez mai mult în fața unei dimineți însorite, a unui apus, a unui răsărit, a unei îmbrățișări a soțului sau a copiilor, a unei discuții frumoase, iubitoare cu mama, o întâlnire cu un prieten, cu o prietenă, faptul că
trăiești pur și simplu și te bucuri de viață, de sărbători, după ce vezi partea cealaltă, adică moartea, să spunem direct cu ochii. Dar aici cred că s-a produs ceva esențial pentru mine, pentru viața mea și cred că asta m-a și salvat. Am așa o intuiție. Eu nu mi-am pierdut niciodată speranța. Deși toți din jurul meu erau aproape neîncrezători, sceptici și îi vedeam cum își frământă, inclusiv medicii, palmele și că sunt foarte îngrijorați, foarte îngândurați, nu știu, bine, poate fi numită și inconștiență, la limită, nu știu. Ceva mai mare vă ținea în viață. Mult. Eram absolut convinsă, cel puțin din ultimele 2 operații, intervenții chirurgicale grele, de multe ore, eram atât de optimistă că nu mă lasă Dumnezeu, nu mă lasă Maica Domnului, că am copii mici de crescut, că eu trebuie să mă întorc acasă, vindecată. Sunt lucruri foarte grele, cele pe care mi le-ați povestit acum. Numai cine trece prin ele știe cum e. Le înțelegem. Și numai cine trece prin ele știe să aprecieze la adevărata evaluare viața. Nu? Unii ar fi crezut că o să renunțați poate la politică după un astfel de gest cu intenție rea. Da. Nu? Și cu toate astea n-ați renunțat. Și soțul meu de foarte multe ori mă întreabă, așa? Exact ca dumneavoastră, ce te motivează, ce te determină și ce te echilibrează totodată. Exact ca atunci când eram foarte mică și mergeam cu bunica duminica și nu numai, și la alte sărbători la biserică și ascultând slujba și predica. Pentru că din predică, dacă ești atent și nu te foiești și nu butonezi telefonul și nu te grăbești, înțelegi foarte multe lucruri. Dacă ești atent și analizezi cuvintele Sfinților Părinți și explicațiile care se aduc acolo printre creștini. Și mă gândeam de fiecare dată că eu trebuie să am un singur gând. Să nu fac niciodată rău. Nici cu intenție și nici să îndemn pe altcineva să facă rău în numele meu, rugându-mă în fiecare zi la bunul Dumnezeu să-mi călăuzească pașii pe calea cea bună și corectă, că sigur voi primi un semn. De exemplu, cum l-am primit atunci când am plecat din presă. A fost în mod evident în destinul meu să intru într-un alt domeniu, după ani de presă, dar cine ar fi crezut? Nici eu n-aș fi crezut dacă îmi spunea cineva că voi părăsi presa de care am fost și sunt extrem de îndrăgostită și pasionată și îmi place și de aceea în timpul puțin pe care îl mai am, mai scriu anumite articole, am reînceput un editorial în Adevărul despre tot condiția femeii, familie, natalitate, cupluri tinere, anumite mesaje și către domni, în sensul de a încerca să respecte mai mult femeia și dacă nu reușește să se gândească că acea femeie poate este întruchiparea fetiței pe care o are sau o va avea. Psihologul Cristian Andrei spune că într-o țară misogină, mamele sunt misogine. Vreți copii, bărbați adevărați, care să protejeze, să îngrijească cu adevărat, să respecte femeia. Creșteți-i, femeilor. Știți ce spunea Părintele Arsenie Boca? Vreți preoți mai buni? Creșteți-i. Vreți conducători mai buni? Creșteți-i. Noi, mamele, ar trebui, poate, în sororitatea noastră, să creștem acești copii așa. Ce mă bucur că ați adus în discuție această latură a discuției noastre. Exact acest lucru l-am spus mereu. Așa cum ne creștem noi băieții, în respect și în parteneriat și în bună colaborare și înțelegere cu partenera de la acel moment, că este vorba despre o colegă de clasă, că este vorba despre mai târziu o prietenă, o logodnică, soția și așa mai departe, soacra, să se poarte așa cum i-ar plăcea să se poarte față de fata pe care o va avea acel băiat. Dacă o să vă aducă reproșuri, poate, iată, viitoarea nora, nu? Da. Că n-ați făcut ce trebuie. Că am o noră pe gustul meu. Și chiar de fiecare dată discut cu Tudor
Și îi repet, deși, da, eu știu, mama, da, eu știu și mă bucur că Tudor este exact așa cum se poartă cu Eva, așa cum mi-ar plăcea să se poarte orice băiat cu orice fată. Respectuos, tandru, romantic, atent, fără să-i înăbușe personalitatea, să o lase să aibă și ea o activitate și spațiul ei, timpul ei de femeie. Și, de asemenea, el să aibă propriile preocupări, dezvoltarea sa personală și hobby-uri atunci când mai rămâne timp. Eu mereu îi spun, este foarte simplu. Dacă vrei să ai fericire în casă, fericire în căsătorie, nu fi dictator. Așa trebuie să-i creștem pe băieții, în respect, dar și reciproc. Pentru că vor spune, poate, telespectatorii dumneavoastră, pledați cauza femeilor, dar și femeile greșesc. Total de acord. Eu n-am spus că noi suntem perfecte, nici pomeneală de așa ceva. Absolut. Spun că toate cifrele arată că sunt cele mai multe. Sunt cazuri izolate de bărbați. Femeile sunt victimele violenței domestice în România. Când mai apare și violența asupra copiilor, cu atât mai grav este pentru societate și nu este de ajuns ca Ministerul Familiei sau alte ministere să aibă locuințe protejate și să le ajute să înceapă o nouă viață. Trebuie să stârpim răul de la rădăcină, de la educație. Ați avut forța asta să-i spuneți mamei, hai să plecăm, mama, hai să mergem toți de acasă. Mama a fost și este foarte puternică, ne-a protejat pe noi toți, din iubire ne-a extras din a vrut o mediu, altă viață. A muncit pentru o altă viață, am fost și noi, într-adevăr, cum se spune, copii înțelegători și copii care să fie lângă părinte și să studieze, să fie harnici, să ajute părintele, nu să-i mai dea încă poveri și de asemenea o desagă grea în spate că nu învățăm, că rămânem corigenți, că nu luăm note bune, că nu intrăm la liceu și așa mai departe. Am ajutat și noi cu cât am putut. Noi am iertat toți pentru că acesta este sensul creștinismului și iertăm tot ce este greșit în viața noastră, tocmai pentru a da un bun exemplu celorlalți. Dar ce voiam să spun? Văd, cel puțin la cuplurile tinere, această neînțelegere a parteneriatului. Pentru că ei spun, da, dar bărbatul este capul familiei, istoric, cultural. La noi, în special aici în Balcani, bărbatul este capul familiei. Dar nimeni nu ia acest rol. Și o femeie înțeleaptă niciodată nu-și va aroga în familie mai multe roluri decât are oricum prin natura sa. Nu vrem să detronăm capul familiei. Vrem să participăm la deciziile luate pentru familie, la fel ca și în societate. Noi nu vrem ca femei în parteneriat între noi, acest suriorat pe care ni-l dorim și este un concept european care este foarte respectat și e în creștere acum, la fel și la nivel parlamentar, guvernamental, în administrație, în economie, în politică. Meritocrația este foarte importantă și sunt total de acord cu cei care spun că nu trebuie să promovăm femei doar pe criteriu de gen. Dintre cele valoroase și care și doresc, pentru că sunt valoroase, dar care nu vor să intre în domenii considerate riscante, cu potențial riscant, dar din cele care vor totuși să acceadă, să fie susținute. Da, vedeți și la ședințele pe care dumneavoastră le difuzați la post, cum ies preponderent domnii să anunțe deciziile importante ale țării, economice, sociale, energie, mediu, transporturi, toate domeniile sunt coordonate de bărbați și eu mă bucur, repet, și este un pas mare înainte că acum avem mai multe femei în guvern față de anii precedenți. De puțin timp am aflat de la medicul psihiatru Vlad Șlezac că în Biblie Dumnezeu spune de mai bine de 365 de ori nu-ți fie teamă. Îți este teamă, aruncă toate temerile, toate fricile, aruncă-mi-le mie. Eu, Dumnezeul tău. Îi mai este teamă Gabrielei Firea. De ce se mai teme acum? Femeia
politiciana, creștina, practicantă? Asta m-a adus până aici, ceea ce sunt, pentru că nu mi-a fost teamă decât de supărarea lui Dumnezeu. Întotdeauna mi-a fost teamă să nu-L supăr pe Dumnezeu cu purtarea mea. Să am o purtare cuvincioasă, smerită, să privesc totul cu normalitate. Au fost vremuri când câștigam foarte mulți bani. Presa o ducea bine, erau contracte frumoase de publicitate, ziariștii erau foarte bine plătiți. Lucram și în televiziune, coordonam și 3 publicații și recunosc, pentru salariul mediu din țara noastră, eu câștigam foarte bine, mult mai bine decât un manager de multinațională. Dar credeți-mă că nu mi-am schimbat niciodată stilul, viața. Am avut aceleași mașini normale, medii, am trăit în case medii, la fel ca ceilalți colegi de-ai mei din televiziune. Nu am avut case mai mari, mai luxoase, mai scumpe, și așa mai departe, deși la acel moment eram căsătorită cu un om de afaceri, puteam să permit prin prisma soțului, dar am considerat că a fi modest este o calitate creștină, a-ți păstra modestia. Celelalte mici plăceri feminine absolut decente, în sensul îmbrăcăminte, bijuterii și așa mai departe. Chiar mai glumesc că am primit și eu, ca femeie, la viața mea, bijuterii mai frumoase, mai deosebite, mai prețioase și parcă nu îndrăznesc să le port. Cum să mă duc așa elegantă și luxoasă și eu mă întâlnesc zilnic cu oameni cu probleme, cu oameni amărâți, cu oameni bolnavi, cu femei care au nevoi și eu să fiu desprinsă din revistă, să spunem așa, de modă. Că îmi place, ca oricărei femei, să mă îngrijesc, să încercăm să transmitem un mesaj de curățenie, de prospețime, de feminitate, pentru că suntem femei și nu-mi doresc să mă masculinizez nici vestimentar și nici în comportament. Total de acord. Deci asta cred că este cheia, să fii modest și să-ți fie teamă doar de Dumnezeu. Și când ajungi la ziua judecății, să pleci cu faptele tale cele bune și cu gândurile. Și gândurile ne sunt măsurate. Sunt, nu? Gândurile sunt foarte măsurate. Să pleci cu gândul că ai avut tot timpul lumină în față și pozitiv și constructiv, ca să folosim și un termen din zona noastră de activitate. Aproape de finalul întâlnirii noastre, ce o să aducă anul ăsta, 2024, Gabrielei Firea, politiciană? Ce o să aducă? Ce-și dorește? Îmi doresc să am un loc într-o echipă, întotdeauna, fiind și probabil pentru că sunt un copil crescut fiind 4 frați. Mi-a plăcut întotdeauna să fim mai mulți și la sport, și la joacă, și la muzică, și la evenimente, și la treabă, bineînțeles, întotdeauna la treabă împreună, și în școala generală, și în liceu, și în facultate, și în masterate, și la serviciu, și în presă. Întotdeauna mi-a plăcut cu oameni. E posibil să fie și de la zodie. Eu sunt un rac căruia îi place să trăiască cu oameni, printre oameni, și nu-mi place să fiu singură, mă sperie singurătatea. Cred că de ce am și 3 copii și mulți oameni prin jurul meu. Am primit chiar o întrebare. La noi acasă este un dute vino complet. Copii, nepoți, fii, noi toți, frați, surori, suntem mulți. Și m-a întrebat o prietenă: Doamne, dar cum trăiești în vacarmul ăsta? A venit la noi în vizită, a plecat și mi-a dat mesaj: Doamne, săraca de tine, dar cum trăiești așa? Și zic: cum adică cum trăiești? Păi pe ușă intra sora, pe alta cumnata, pe alta copilul mic, pe alta copilul mare, pe alta nora, pe alta nepoata, finuța. Soțul meu este și bunic, încă nu înțelege. Are o nepoțică de 3 ani, avem, că mă consider și el. Da. Și încă 2 nepoțele gemene de aproape 3 luni. Deci mereu tachinez. Hai bunicul la masă, nu prea se simte largul lui. Zice: da, de unde eram?
ofițer de marină debutant și acum sunt bunic, Uite. dar le iubim nespuși și abia așteptăm alți nepoți, inclusiv de la fiul meu personal, biologic. Și i-am răspuns prietenei, Doamne, mie mi-ar fi frică să locuiesc singură sau să stau singură și îmi pare rău de toți cei care ajung să fie singuri. Dacă este opțiunea lor, este a lor, alegerea de viață, dar dacă au ajuns singuri, pentru că copiii au ajuns mari, au plecat din țară sau sunt în alt oraș, îi vizitează târziu, e foarte grea singurătatea. Mama e cu noi, eu am luat-o de mult cu noi și am rugat-o să stea cu noi, pentru că și ei îi place printre oameni și mereu îmi spune că simte că are o viață împlinită și fericită și Dumnezeu a iubit-o, pentru că după o viață grea, plină de muncă și multe neajunsuri, acum e printre copii, printre nepoți, printre oameni, e frumos. Și se bucură cu adevărat de viață. Se bucură de copii și de nepoți și de viață. Lucrurile mici sunt cele mai valoroase. Doamna Gabriela Firea, în echipă, În și în echipă. 2024. În echipă și, dacă se poate, să avem și rezultate bune, frumoase și oamenii să aibă încredere în noi. Îi rog pe oameni să aibă încredere în cei care au dovedit că fac lucruri bune pentru semeni. Succes! Să dea Domnul! Cam atât pentru astăzi. Vă mulțumim. Mulțumesc Hotel Crown Plaza București. Toate cele bune. Pe curând!